Dumnezeu nu închide niciodată o ușă fără să dea mai întâi semne clare, deci de multe ori trec neobservate. Poate fi un sentiment de neliniște care apare de nicăieri, o întârziere inexplicabilă sau o pierdere treptată a păcii interioare. Riscul este de a ignora aceste alerte, astfel încât să poți rămâne acolo unde Dumnezeu nu mai acționează. Când decide să meargă mai departe, cel mai bun loc pentru tine este alături de tine. Prin urmare, este important să recunoaștem 5 semnale comune care indică faptul că ușa este pe cale să se închidă. Primul semn este atunci când liniștea dă loc la tensiune. Dumnezeu nu deschide întotdeauna o ușă nouă în târg în mod spectaculos. Uneori, pur și simplu face actualul mai dificil să rămână. Munca care a dus odată satisfacție acum îți epuizează energiile. Prietenia care era ușoară devine o greutate. Chiar și locul pe care le-ai numit acasă începe să pară prea mic pentru cei pe care i-ai devenit. Această schimbare nu înseamnă că ceva nu a mers bine, poate fi un avertisment divin. În Deuteronom, Dumnezeu a spus oamenilor din Israel: ați fost suficient timp pe acest deal. Nu era un pericol, ci în stagnare, găzduite în târg, un loc care ar trebui să fie doar un pasaj. Dumnezeu acționează în același mod astăzi. Când iei prea mult timp cât este necesar în târg o fază, El poate elimina pacea pe care ai simțit, și o poate înlocui cu o presiune pe care nu o poți ignora. Această presiune nu este pedeapsa, ci pregătirea, un mod de a spune: am mai multe pentru tine, dar nu va ajunge acolo dacă rămâi aici. Un alt indicativ este atunci când ceea ce a lucrat întotdeauna începe să eșueze. Unul dintre cele mai evidente semne că Dumnezeu închide o ușă este atunci când metodele, relațiile sau abilitățile care au funcționat odată, acum nu mai produc rezultate. Este ca și cum ai umple un pahar plictisitor. Atât cât încerci, totul se scurge. Asta s-a întâmplat cu Pedro în Lucas 5. Știa cele ape și plase ca nimeni altcineva, dar după o noapte întreagă de muncă, nu a luat niciun pește. Atunci Iisus i-a spus să lanseze rețeaua de cealaltă parte, iar ascultarea a schimbat totul. Dumnezeu permite membrului familiei să nu reușească să nu pedepsească, ci să dea drumul la ceea ce este confortabil. Dacă totul a continuat să funcționeze, este posibil să nu ieșiți niciodată din loc când cunoștința încetează să mai funcționeze. Poate fi Dumnezeu să spună: ați recoltat deja tot ce puteți aici. Vino în ape mai adânci. Un al treilea semn este obstacolele neașteptate care apar fără explicații. Când încep să apară întârzieri inexplicabile, întâlniri anulate, oportunități de balustradă, modalități care se închid, poate fi un avertisment. În Numerele 22, Balam mergea în târg, un loc în care Dumnezeu nu voia să meargă, iar de 3 ori măgarul său a oprit pentru că un înger a blocat calea. El a văzut asta ca o problemă, dar a fost protecție. Psalmul 24 spune că Dumnezeu semnează urmele celor care au încredere în El, chiar dacă se poticnește. Nu orice întârziere este munca inamicului. Uneori este Dumnezeu să te frâneze pentru că ușa pe care o dorește nu este cea pe care a ales-o. Există, de asemenea, momente în care claritatea vine fără avertisment, pe fondul tăcerii. Semnele lui Dumnezeu nu vin întotdeauna cu zgomot. Adesea, apar în momente de liniște neplanificată. Conduceți, vă rugați, faceți sarcini de zi cu zi sau doar culcați noaptea și, dintr-o dată, ceva faceți click în interiorul vostru. Este ca și cum aș ști, fără îndoială, că este timpul să merg mai departe. Elijah a trăit acest lucru în Regii 19. Se aștepta să le audă pe Dumnezeu un vânt, cu tremurul sau focul, dar vocea a venit ca o șoaptă moale. A fost acolo care a primit direcție. Psalmul 46 invită: Isoid și știu că eu sunt Dumnezeu. În tăcere, el scoate zgomotul și îl face pe voia lui inconfundabilă. Când apare o înțelegere bruscă fără ca tu să o cauți, nu o ignoră, poate fi Duhul Sfânt, pregătindu-te pentru următorul pas. În cele din urmă, Dumnezeu ia dorința pentru ceea ce se află în spatele acelei uși. Unul dintre semnele mai ușoare că se termină o fază este atunci când ceea ce odată a umplut o acum o face goală. Visul care părea indispensabil își pierde strălucirea. Oportunitățile pe care le-ai alergat în urmă nu mai stârnesc interes. Nu este că ai încetat să-i pese, este că Dumnezeu își redirecționează dorințele. Acest lucru s-a întâmplat cu israeliții din deșert. În numărul 11, au ratat mâncarea Egiptului până când Dumnezeu a început să trimită mana din cer. Apetitul de văs s-a schimbat deoarece sursa de văs s-a schimbat.
Psalmul 37 spune: Te-a încântat în Domnul și El îți va acorda dorințele inimii tale. Acest lucru nu înseamnă că își îndeplinește toate capriciile, ci că modelează ceea ce îți dai seama. Vă doresc. Când Dumnezeu închide o ușă, El transformă de obicei dorințele Lui, astfel încât să încetați să căutați ceea ce pleacă și să înceapă să dorească ceea ce urmează să vină. Dumnezeu nu închide niciodată o ușă care să te lase în gol, ci să te ghideze spre ceva mai bun. Întrebarea este: veți recunoaște semnele înainte de a întârzia?